Daniela și Mihai se pare că sunt foarte bine. Cei doi au fost arătați pe Antena Play în timp ce se tachinau și se sărutau în camera, în dormitor. Iar ceva mai târziu s-a hotărât Mihai să-i facă o farsă Danielei și a umplut mâna de spumă de ras și mai întâi a încercat în bucătărie și tot ascundea mâna. După au ieșit afară și ea era pe balansoar, el a venit și a făcut-o pe toată fața, numai spumă de ras. Ea a apucat să ia din spuma respectivă din mâna lui Mihai și uite așa au ajuns amândoi albi. Dar nu s-a supărat Daniela chiar deloc, ba chiar râdea și apoi au mers împreună să se spele, dar nu sunt singurii care s-au jucat astfel în seara aceasta. Am văzut că și cuplurile Alan Emma și Sebastian Amalia și-au făcut farse tot cu spumă parcă, pentru că erau tot albi.